Iubita mea, ochiul meu, da, dragostea mea. Da. Și ce-ai visat ceva? Ce-ai visat? Urât? Era lupul cel rău? Da? Și vrei să te papi? Ce le mănâncă mama pe el? Cum să te papi el pe tine? Le papă mama pe lup. Da? Și era și un iepuraș frumos acolo? Era și un iepuraș? Și l-a păpat vulpea? Uite-l. Ține pitele lui mama. Ochiul lui mama frumos aici. Să mănâncă mama buzele la care le frămânți. Da, eu îți mănânc buzele. Îți mănânc buzele, fa. Dacă eu îți spun că ți le mănânc, nu că angă. Ți le mușcă. Ți le papă. Din dată le pap, din dată. Da. Da, ți le papă mama. Da. Ce te frămânți așa? Ce te frămânți așa, fă? Da. Eu ți-am zis că ți le pap. Eu când zic că ți le pap, ți le pap.